Dar unde? De unde ești? Oh, la protă, mă! Stai, dar chic jos, fără să... Bărbatul a povestit cu seninătate despre accidentul pe care l-a provocat. Am mers, s-a vârtul înaintea mea, înțelegi? Și că l-am pălit odată, o chicat, вообще mort. Tu o să arăți la protă, mă? N-a să arăți niciodată. Și sănătoasă, măi! Șoferul s-a arătat deranjat de unele întrebări ale reporterului. Hai, du-te, frate! Da, dar și problema... Problema asta? Tu o să arăți asta? Eu mâine mă urc la protăvă. Dacă n-arăți tu... eu nu mă ostimez Floriana, dar pe tine... Ce mașină erați? Dacă și mașină. Dacă de care te va interesează? Scarasnaia, de care? Dar du-te fac microfonul ăsta tău de aici, că ți-ori nu o să mă arăți la protăvă. Și eu îmi pierd cunoștința, înțelegi, eu mă țin tare cât mă țin tare, dar eu îmi pierd cunoștința și... Короче,